Bună tuturor! Sunt Simona Măclaș, consultant în alăptare acreditat internațional IBCLC și astăzi pe canalul Familia Postpartum discutăm despre baby wearing sau purtarea bebelușilor sănătoasă în sisteme de purtare ergonomice. Nașterea unui bebeluș reprezintă un moment de răscruce pentru orice familie, deoarece dinamica în cuplu se modifică, iar adaptarea tuturor membrilor familiei este adesea greoaie. Primele 12 săptămâni de viață ale bebelușului sunt adesea numite și al 4-lea trimestru de sarcină, în care face bebelușul tranziția de la a fi hrănit fără efort, așa cum se întâmpla în burtică, la necesitatea de a depune efort pentru a se hrăni. De la căldurica garantată din burtica mămicii la fluctuațiile de temperatură din mediul exterior și de la somnul de voie din burtică la somnul condiționat de diversi factori de mediu. Toate aceste schimbări sunt înspăimântătoare pentru bebelușul proaspăt născut și așa se explică de ce în primele săptămâni de viață și nu numai, bebelușii au nevoie să fie ținuți în brațe, alăptați frecvent, legănați ușor și este crucial să le înțelegem aceste nevoi și să nu încercăm să ne împotrivim. Așa cum spuneam și în videoul despre cum știm că bebelușul se satură la sun, fătul uman face parte din categoria de mamifere cu unul dintre cei mai imaturi pui la naștere, făcând parte din categoria de tip carry, adică a celor care au nevoie să fie purtați. Auzim adesea că bebelușii se învață în brațe, ceea ce este total fals, întrucât bebelușii se nasc gata învățați să fie purtați. În cele 9 luni în care a stat în burtica mamei, auzindu-i constant bătăile inimii și fiind plimbat și legănat constant, bebelușul s-a învățat cu toate aceste sentimente de siguranță și este rolul nostru de părinte să-i asigurăm tranziția către această lume cât mai lin. În acest sens, baby wearing-ul ne vine în ajutor, cu sisteme de purtare ergonomice. Baby wearing-ul nu este deloc un tren, el există de secole și este worldwide, adică valabil în toate culturile lumii, iar dovadă o fac multitudinea de poze disponibile din diverse colțuri ale lumii în care bebelușii sunt purtați legați de părinți, în timp ce aceștia desfășoară diverse activități sau când aceștia sunt la plimbare. Care sunt avantajele baby wearing-ului pentru bebeluși? Bebelușii purtați plâng mai puțin, sunt mai calmi, mai mulțumiți, au un ritm cardiac și respirator mai constant, pentru că baby wearing-ul le conferă un sentiment de siguranță. Dorm mai bine, își organizează mai bine ciclurile de somn, se dezvoltă mai bine atât din punct de vedere fizic, cât și din punct de vedere emoțional sau din punctul de vedere al limbajului. Baby wearing-ul are avantaje și pentru părinți. Mâinile libere ne permit să desfășurăm și alte activități, în timp ce bebelușul este în siguranță. Avem acces cu sistemul de purtare în locuri în care, spre exemplu, cu căruciorul nu am încăpea. Se produce un atașament mai puternic între părinte și copil și apar sentimente mai intense de iubire, întrucât contactul prelungit cu bebelușul stimulează producția de oxitocină și ne îndrăgostim din ce în ce mai mult de acesta, iar lactația este stimulată. Greutatea bebelușului este distribuită uniform pe umerii, spatele și șoldurile purtătorului, iar astfel sunt evitate durerile acestora dacă sistemul este reglat corespunzător. Purtarea bebelușului este așadar sănătoasă și vă încurajez să-i dați o șansă. Nu vă lăsați descurajați de multitudinea de sisteme produse din care puteți alege. Și nu vă lăsați descurajați nici dacă după probarea unui sistem acesta nu vi se potrivește. Există biblioteci locale de baby wearing în care puteți închiria sau proba sisteme și în care puteți cere sfatul unui consultant în baby wearing pentru a alege sistemul care vi se potrivește. Acesta a fost videoul de săptămâna aceasta de la Familia Postpartum. Dacă v-a plăcut conținutul acestui video, vă rugăm să ne ajutați cu un like, share sau cu un abonează-te. Vă mulțumim!